usturoasă, puturoasă, dar viața este frumoasă. Să luă bărbatul meu de mine, că de ce umblu șifonat? Ete așa, ce să fac? Fierul plânge, plânge fierul, că n-am mai pus mâna pe el. De câte ori trec, îmi zice, vezi că ai rochea șifonată, ai bluza șifonată, vezi că bărbatul tău umblă cu cămașa șifonată. Eu nu muncesc. Eu îmi trăiesc viața în pace, băutură și liniște. Nu mă îngrijoresc că vine iarna, că vine vara, că e cald, că e frig, că bag varzuna. Îmi face Dumnezeu parte întotdeauna. Și de ce să muncesc? Că unii muncesc și tot n-au. Iar eu de ce să mă obosesc? De ce? Stau pe social, stau bine și eu și bărbatul meu, și soacră mea, și socrul meu. Vine toamna, cad frunzele, nu le adun, le adună muțele. E, de ăștia în grijă, am 4-5 mâțelor, le dau să mănânce. Pe lângă fier mai plâng cârligele de rufi. Ia uite-le. Adunate, ruginite, supărate, ofticate, că nu le folosesc. Mă mut cu scaunul de colo-colo, când la umbră, când la soare, când la răcoare, că dacă e răcoare, intru în casă, eu nu stau. Nu stau că sunt sensibiloasă, așa... Imediat mă prinde. Haciu! Răgeala. Haciu! Dar dacă fierb niște vin sau niște țuică, depinde de anotimp, sunt brici. Eu am o singură dorință pe care o am. Să am ce bea. De mâncare nu prea mă omor așa. Le fac și eu din când în când. Sâmbăta mai primim pomeni. Că știe lumea. Că n-avem. Aia care știu că suntem puturoși, nu ne aduc. Ne aduc ăștia care li se pare așa. La Dumnezeu mă închin. Mă închin cu amândouă mâinile și îi mulțumesc pentru tot ce mi-a dat. Pentru că sunt vie. Pentru că mă trezesc. Și chiar îi mulțumesc că nu mi-a dat griji. Să îmbătrânesc eu de fața mea. N-am nicio grijă. Hai, vă pup!